Salutare, mă, fraților! Eu sunt Denis și astăzi o să facem un clip mai diferit de cele făcute până acum. Probabil v-ați dat seama din titlu ce s-ar întâmpla dacă Pământul ar rămâne fără oxigen pentru 5 secunde. E clar. Acum, haideți să aflăm. Hai să aflăm ce s-ar întâmpla. Păi, omul nu prea ar detecta așa mult lipsa oxigenului într-un timp foarte scurt. Cum ar fi o secundă, n-ar simți lipsa. Dar după ar apărea mici tulburențe. Oamenii care sunt în case riscă un înnec. Și nu un înnec, să se sufoce. Pentru că fără oxigen, pereții, tot ce este făcut din beton, se va transforma în nisip și se va dărâma. Presim că nu va fi un clip super lung, dar nu. Totul în 2 secunde. Deci tot ce vedeți la mine în cameră, patul, soba, biroul, nu fac focul la soba în colorifere, televizorul ăsta mă sprijin acum camera de el, toate vor fi acoperite de nisip. Pentru că toți pereții ăștia, cum ar fi ăla din spate, va cădea. Pentru că se va transforma în nisip în maxim 2 secunde. În următoarele 3 secunde, aproape toate animalele după pământ vor muri. Și când rămâi fără oxigen, nu e ca și cum știi anume când vine un timer și poți să-ți ții respirația. Gen, să zicem că ai ști. Îți ții respirația și în momentul în care s-a dus oxigenul, nu mai ai aerul ăla în tine. Deci nu mai poți să tragi pe nas nimic, Deci nu mai poți să tragi aer pe nas, nu o să-l mai, chiar dacă l-ai tras în tine, nu o să-l mai. Că așa este, rămâi fără oxigen. În următoarea secundă, adică secunda 4, deja toate animalele sunt moarte și începe să se scurgă ușor populația lumii. Da, în următoarele secunde, cum ar fi secunda 4, nu știu dacă am menționat, am menționat odată, a intervenit ceva și acum trebuie să mai răstez din nou și scuzați-mă dacă am mai spus odată, dar n-am știut, am uitat că a trecut mult timp. În secunda 4, aproape toți oamenii după planetă se vor scurge încet, mai ales copiii, pentru că copiii n-au așa de mult oxigen, sau copiii și fumătorii, mai ales fumătorii o să cadă, o să se duce cap. Da, și ar fi ceva de genul, ar trebui, bine, aici nu știu de ce zic, dar ar trebui să se facă ceva să nu se întâmple asta, pentru că de fapt e imposibil să se întâmple chestia asta. Sau știu cum poți rămâne fără oxigen, doar gândește-te că ai murit și ești îngropat. Și peste o oră, după ce te trezești în coșciug, cu pământul peste tine, mor sufocat. Coșciugul închis, bătut cu cuie și pământ peste coșciug. Tu ce te mai aștepți? Că mai trăiești? Să zicem că spargi coșciugul, dar nu știu de ce la mine, la biserică, să zicem că spargi coșciugul și dai pământul la o parte, dar e chestiile astea la mine la biserică. Și eu dacă aș muri și m-aș trezi în coșciug, poate eu ai reușit să sparg coșciugul, dar mi-e greu să cred. Poate aș reuși să dau pământul la o parte, dar mi-e greu să cred. Dar dacă aș reuși asta, sigur nu mai reușesc să dau la o parte. Bă, voi vedeți cum e astea făcute din ciment? Asta e de 2 tone. E aproape cât plapuma aia de la bunici. Când te duci la bunici, te învelește măta mare cu plapuma, aia de groasă și știți faza, știți toată faza, ok? Deci, da. Și în secunda 5, toți oamenii ar muri, populația ar fi indusă la un număr foarte mic, oricum. Mai mult de 80% din populația lumii ar fi moartă. Populația lumii, a Europei, nu știu dacă mai e, cred că vreo 99% este moartă populația Europei. Așa că
Așa că trebuie să aveți grijă, prețuiți oxigenul. Și pentru că dacă ești un om, dacă ești un copil copac de 14 ani care ai băgat și tragi cu țigara în tine, păi ce să spun, dacă afli că mâine o să rămânem fără oxigen pentru 5 secunde, ce fumezi? Ok. Stai, chiar. De asta e simplu, nu? Ok. Vreau să te cinstesc cu ultima ta țigară. Iată. Iau. Ce-o las aici. O să ce las așa. Se vede un pic, dar nu contează. Și eu am terminat cu acest clip. La revedere și pa!